Iar Horațiu Potra a devenit celebru în 2010 atunci când a fost arestat în urma unei descinderi ca în filme organizate de celebrul comisar Traian Berbeceanu. Potra a fost găsit când dormea cu un pistol cu glonț pe țeavă sub pernă. Deși a fost acuzat că deținea ilegal arme, mercenarul a primit doar o condamnare cu suspendare pentru nerespectarea regimului armelor și muniților. Octombrie 2010, Mediaș. Polițiștii de la crimă organizată Alba Iulia descind în forță în casa lui Horațiu Potra, un fost mercenar din legiunea franceză. Era pregătit. În casă, Horațiu Potra era pregătit să-i primească pe polițiști, cum știa el mai bine. Înarmat cu un revolver glonț pe țeavă, pregătit să riposteze, efectiv dormea cu acel revolver lângă el, la îndemână. De fapt, întreaga casă arăta ca un depozit de armament. Erau acolo arme și muniție de război interzise prin lege, inclusiv faimoasele gloanțe Dum-Dum, supranumite ucigașele de polițiști, pentru că pot trece inclusiv prin vesta antiglonț. Este un glonț retezat care, în momentul în care pătrunde în corpul uman, se defragmentează și provoacă leziuni multiple. Am știut cine este, am știut de ce este în stare, avea mai mult decât indicii temeinice că deține armament de război. Este firesc să îți fie și teamă, dar asta este meseria. Arsenalul confiscat atunci era impresionant. Revolvere, săbii, cuțite, puști, gloanțe și grenade defensive. Dar cu toate că era înarmat pentru război, magistrații din Sibiu n-au fost convinși, așa că l-au pus în libertate pe fostul mercenar după mai puțin de 24 de ore, pe motiv că nu reprezintă pericol public. Comisarul Berbeceanu îi contrazice. Ne-a părut un tip foarte abil, foarte bine antrenat. L-aș descrie ca pe un personaj extrem de periculos. Pe lângă Horațiu Potra și șoferul lui, care au fost opriți în Prahova, alte 6 autoturisme au fost depistate în timp ce se îndreptau către capitală în noaptea de sâmbătă spre duminică. Autoturismele erau înmatriculate în județe precum Sibiu, Alba sau Mureș și erau pline cu arme albe, articole pirotehnice, dar și pistoale sau echipamente tactice și militare de camuflaj. În Otopeni au fost depistați cei mai mulți apropiați ai lui Potra, 13 la număr. La controlul a 4 autovehicule, polițiștii au descoperit și indisponibilizat mai multe obiecte contundente și obiecte tăietori înțepătoare și aici vorbim despre cozie de topor, o macetă și 2 cuțite tip priceac, precum și 68 de articole pirotehnice din categoria F4. 2 dintre conducătorii auto au fost depistați pozitiv la drug test, mai exact la amfetamină, spun surse Euronews. În capitală a fost oprit în trafic și fiul lui Horațiu Potra, băiatul în vârstă de 18 ani. A fost identificat un pistol cu bile de cauciuc, pentru care șoferul autovehiculului deținea permis de portarmă valabil, uniforme și echipamente tactice și militare de camuflaj, kituri pentru supraviețuire și prim ajutor, ghiozdane tactice, alte accesorii și echipamente din această categorie, veste antiglonț, precum și 2 obiecte tăietori înțepătoare. Iar în Dâmbovița, un alt autoturism a fost tras pe dreapta. În acesta erau 4 persoane din Cluj și Mediaș.